Melodia învingătorilor. Să nu o asculte doar nemuritorii care au trecut prin situații dificile. Am și eu un anunț de făcut. Dați și voi o distribuire, nu vreau să o lungesc mult. Dați și voi o distribuire acolo să ajungă la Cancan, la Wowbiz, la Spy, la televiziunile astea de căcat. Dați distribuiri, dați distribuiri. Șare masiv, în masă distribuire. La 500 de oameni îmi spun și eu ce am de zis. Nu vreau să o lungesc cu voi, nu vreau să intru în detalii. Asta ce s-a întâmplat cu mine, cu cazul meu, este un caz confidențial, care nu dăm din casă, nu spunem nimănui nimic ce s-a întâmplat, nu vrem răzbunare, nu vrem să se varse sânge. Deci să vă meargă clar la ureche. Dați-mi comentariu Tăhalergiula. Dați-mi comentariu dacă se aude. Se aude? Bine, vreau să încep discuția. De când s-a întâmplat scandalul meu cu familia asta Biga, cu clanul Biga din Apalina, eu am făcut un live, într-adevăr că am făcut un live să spun ce s-a întâmplat și cum s-a întâmplat. Eu nu am depus declarații, nu am depus plângeri, dar fapta este mult prea mare. Pentru că acolo au ajuns medici, au ajuns mascații, au ajuns poliția și automat a trebuit ca să se afle adevărul. No, acum ce se întâmplă, frații mei? Au făcut Romi Neguș. Îi mulțumesc din suflet că l-a deranjat. Nu am vorbit cu el, nu l-am pus eu să facă live. Au făcut brăileanii, frații mei, pentru care am zis și zic, o să fie sânge până la zăbala calului, dacă vreodată va fi cazul. Acum rog eu pe toată lumea, din toată România asta, încetați cu live-urile și cu provocările. Mie nu-mi stă în caracter să mă bat pe Facebook sau să ameninț pe Facebook. Am ieșit din spital cu gânduri pașnice, nu vreau revoluție, nu vreau război. Dacă vreodată va fi cazul, atunci eu știu unde să apelez și ce să fac. Am familie, am copii, am frați, am unchi, am veri. Noi suntem o armată de oameni. Și tatăl meu și frățiorul meu Marco au fost duși demascați la Târgu Mureș și s-a semnat un protocol. Un protocol în care orice vărsare de sânge, orice război spontan va porni între noi și țiganeia din Apalina, tata va fi răspunzător. Că va fi 5 crime, că va fi 50 de crime, pe ei nu interesează nimic. Tata a trebuit să dea cu subsemnatul și să garanteze că nu va fi nicio vărsare de sânge. Să vă intre bine în clar, în cap. Nu mă supăr, ați făcut live-urile astea ce ați făcut, de azi încolo să se termine tot. Am luat-o, o duc. Când va veni momentul, o dau și eu înapoi. Deci așa ceva nu se poate ca eu să nu mă răzbun în viața asta.
Dar odată lăsăm justiția din România să-și facă datoria. Pentru că ei sunt niște asasini criminali. Uitați ce mi-a făcut. Și atât am avut de zis. Dați distribuiri masive să ajungă la toate televiziunile din România și să nu se interpreteze altceva. Vă rog din suflet. Să nu se supere frații mei din toată România, că n-am apelat la ei, că nu apelez la ei. Nici nu apelez vreodată la ei, pentru că eu nu fac belele la altcineva. Să mă simt dator îl împachetez, să-i plătesc avocați, să-l bag la pușcărie. Eu, când mă voi hotărî să merg la pușcărie, mi-am luat frații, mi-am luat familia, am luat ce trebuie să iau, m-am dus și l-am executat. Asta este, sunt șmecher. Nu mi-a dat un șmecher, mi-a dat un mafiot. Ăștia conduc de zeci de ani aici în Reghin și n-am luat-o unul la unul. Că a fost și a fost, au intrat 30 de inși peste mine acolo și mi-au dat la cap. Nu știu care au fost acolo, nu știu ce s-a întâmplat, dar procurorii vor decide cine a fost și cine nu. Nu veniți voi mie să-mi ziceți că am auzit aia, că am auzit aia, că am auzit aia. Că eu știu cine a fost acolo, n-am depus declarație, nu depun plângere și să nu vină vreun procuror sau vreun anchetator să mă oblige să depun plângere împotriva lor. Da, bă, așa zice toată lumea că e Gusti. Și eu aia zic că e Gusti, care este pe goană. Ce? Hotărăște procurorul. Asta hotărăște procurorul dacă Gusti mi-a dat în cap cu maceta sau nu? Dacă nu, atunci... Dacă el mi-a dat în cap, pe el îl arestează. Dacă mi-a dat Deneș, să sufere el, sau care a fost. Asta este fix problema lor. Pe mine nu mă interesează. Este tentativă de omor deosebit de gravă. Tentativă de omor deosebit de gravă cu premeditare. Am dat taxă de protecție 20 de ani în Reghinul ăsta. 20 de ani. Am fost premeditat. Am fost premeditat, am fost urmărit, au intrat peste mine în restaurant, mi-au dat-o, au dat-o și nevestei mele, cum m-a apărat și nu. Vă dați seama că o nevastă își bagă viața la bătaie pentru bărbatul său. Asta e, am luat-o. Când îi puteau da înapoi? Au fost mafioși mai mari ca mine și au luat-o și au mers înainte. Atât am avut de zis, nu mai lungesc, dați distribuiri să ajungă la Cancan, la ziarele din România și nimeni vreodată în România asta să nu se trezească să facă mie live că sunt singur. Nu sunt singur, am 5.000 de meni în spate.